concursul fanfarelor de copii de la Chișinău. Elevii de la Durlești pasionați de radioclub, Cupa Teleradio Moldova la tenis de masă și Bine faci, bine mănânci, o acțiune de caritate pentru a-l aduce acasă pe Ionel de la școala de internat. Oameni, lucruri, locuri și evenimente pozitive. Sâmbătă, 23 mai, ora 13:15. În emisiunea Știri Pozitive la Moldova 1.